Ce wallbang! GG, ai făcut foarte plan. Da. Ah! Nu mor, nu în viața. Nu, în viața viitoare. Tu n-ai văzut cum a murit? Ua, șacal. Deci Bum, ești ăla. șacalaca. Nu, bomba mea. Ce bombă. Nu mai ai. Nu, dar nu Dacă tot văd. avem. Yay! Acel moment când vrei să te joci și părinții tăi. Stai, nu da în mine că... Ce pana mea, când vezi că am probleme, tu dai în mine. De normal, așa e la greu. E punctul mai slab. De ce n-ai aruncat ăsta? Ce, nu știi de chestia aia? Nu, dar acum știu. Cum? Dă-i că e fată, e... Mama, aici. Deci el are ceva cu mine, sincer. Vino în conul! Nu-i care. Mai sar tu de mine. A, fiți și m-am usinucis. A, n-are, mă. Nu, ce faci? Mi-a dat bomba în mână! Serios? Mi-a dat bomba în mână! Easy! Are să te car. Da, nu-mi place mapa asta. Ce faină, e amuzant. Mie nu-mi place. Auzi, Alexe, dă Ză de bomba, aici, dă ză bomba de pe aici. marginea aia de Ză jos. de aici am zis tu. Care e bombă? Dă o Ză bombă pe colțul ăla de acolo. N-am. Ai văzut colțul ăla care unește partea de sus cu partea de jos? Da, n-am. Să dai o bombă acolo, să dai o bombă acolo sus, că de șmecher se duce. Nu am, da, știu, dar n-am. am sinucis. Eu la ce culoare sunt, nu mai știu. Ah, roșu. Roșu. Daltonistule. Serios. This is how we do it in Woody Pies Town. Ce bă? Hai da. Am fost eu prost să mă duc în ele. Shutdown. -3 cu -3. Vă completați. Păi normal. Lasă-l tu pe el în pace. Pe cine? Ce mine zice, las-o. Bă, ce fac? Ops, nu. Ok, dăm... Op. Dar nu-mi place mapa asta. Opa. E prima oară. Ce treabă are mapa? Nu-mi place, nu știu. Acum a băgat harta asta, acum a băgat-o în peciul ăsta. Nu e Eu nu adevărat. știu când mă, deci eu mă uit la Se cheamă tine și... Picmap. N-am mai Băi. văzut-o. Unde n-ai sunt? A. Cum Nu mai mă există bombe. Aaaa. Păi așa facem, mă, nene-o. Faci? Dă-mă cu bomba! Fraiere, Cum că carta ai luat-o? am apăsat pe V, repede, am spamat. Ok? Așa se face. Mai filmezi? Da. Că nu știu unde sunt, m-am loguit. Hey YouTube, hey mami, sunt faimos. Hai de la. Mamă, get the camera! Mum, get the camera. Hey cheeky mate. Oh, you cheeky cunt. I'm gonna rape Lasă-le, you. baci, pleacă de aici. Nu! Păi eu am lag, nu știu unde sunt. Păi tu ai lag. Da, uite, te-am cărat tot meciul, Alexe. M-am loguit. Ce mă? Te car. Tu ești fata aia cu păr albastru. De ce arunci sulița în perete? Păi m-am loguit. Nu mai vreau. Fă ciocon. Decât dacă e alutor. Ce dogi.
Idol? Cum mi-a făcut? Uite ce jigos. Ah, dacă mi întorce și mie la bun, să vă ce că... Ui, câta bomba! Mamă, cum i-am dat-o! Mamă! O să mi-o plătești. Păi da. Dar de ce intri în bombe, frate? Nu le vede. Băi, eu purtau ochelari, dar totuși. Ia uite-l. Uite-l pe mine cu bomba. Îmi plac cerealele cu ciocolată, salut.